devine cumva extensia corpului tău telefonul și laptopul. Asta 1. 2. E musai să muncești pe bani puțini la început, pe postul de reporter, când nu ai experiență, pentru a deveni relevant în fața oamenilor și pentru a progresa. Iar pe de altă parte, să știți că e o meserie care te erodează, asta e adevărul. Și trebuie să fii disponibil la orice oră, adică la orice oră, din zi și din noapte. Iar în meseria asta, cine nu are puțin curaj de a ieși pe teren și de a-și asuma lucruri, nu va putea face o carieră. Eu era, spre exemplu, pe teren să mor de 3 ori. Dar asta nu m-a determinat să nu mai vin la muncă sau să ies din meseria asta.